Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu am o varză. Uitați așa, dar cred că nici nu o fac toată. Vedem. Așa. Aici am, o să pun o lingură de untură. Am coaste din astea de porc. Am din ăsta piept de porc. Uitați, vedeți? Șorice. Și vreau să fac o varză călită. Așa, deci nici călită de tot, nici cu zeamă, nici... Așa vreau să o fac. Pun în ceaunul ăsta de puntă. Orice mâncare, să știți, adică de asta varză și asta să face mult mai bine. Pun așa cam o lingură bună de untură. Ce fac tradițional. Am aici, să zic, vreo 3 cepe. N-am mai scos ăla de tocat, că nu o toc mărunt, că ea se toacă până fierbe carnea, se... Ei, nu mai știm ce să facem mâncare, dar eu fac că el și ia și el la lucru, că mâine merge la lucru și atunci el își ia cu el la prânz să mănânce. Ce fac, că zic, el mănâncă mâncare caldă și atunci seara, dacă vine, fac ceva așa rapid și mănâncă, dar la prânz mănâncă mâncare caldă. Dacă chiar n-am făcut, atunci aș mai ia de la lucru, de la cantină, dar nu prea, că tot au avut probleme cu stomacul. Vă dați seama că acolo să fac prăjeli sau dacă prăjești un șnițel, nu schimbă uleiul ca noi acasă. Acolo îl mai refolosește și tot au avut probleme cu stomacul. Dar când eu plecată, eu îi mai las în congelator, dar dacă nu, îi mai aduce prietena mea și atunci săracul și-o împarte să aibă la lucru, dacă nu își mai ia de acolo. Dar își mai ia numai cam ciorbă, își mai ia. Sau ceva legume sau... Așa, punem ceapa să se călească puțin. Pun puțină sare. Aici ardei, am adus un ardei și un gogoșar din grădină m-am dus. Bate vântul la noi, nici nu plouă, așa ceva. Era bună ploaie, dar... Acum de seară trebuie să ud florile și o să mai ud și ardeii ăștia. Că roșiile nici nu mai vine să le ud. Că tu-s verzi, sfaine, dar n-au rod. Au pierdut un rod și... Dați seama, și acum care se toacă, alea nu se mai cop veci. Mă gândesc că nu mai vin călduri de alea de 30 de grade luna viitoare. Așa că eu o să pun carnea, să o las și varza o pun mai la urmă, ca asta să face imediat. Nici nu știu dacă o pun toată. Și punem și ardei. De-aia zic că nici nu știu dacă pun toată varza, că... Ca să am să mănânce el, știți? Pun puțină boia. Eu nu sunt în clar cu asta când vine așa, mai bine când iau cu lingura. E tot mi-e frică să nu cadă. Hai că la boia merge, dar la piper, dacă îmi cade, am pățit eu odată. Făceam mazăre și mi-a căzut capacul de la... A trebuit să arunc toată mazăre. Cine mai putut să o mănânce? Punem și carnea și
Eu am lăsat așa bucățele mai mari. Chiar nu... Așa. Întoarcem aici de 2-3 ori și punem apă să fiarbă, să se moaie carnea. Ușișorice. Prietena mea, de câte ori a tăiat porc, de atâtea ori mi-a pus deoparte. Că știe că mie îmi place, chiar dacă nu-l mănânc așa, îmi place să-l mănânc la mâncare. Să-l pun așa, la fasole, la... Mai punem puțină, că ea va scădea până carnea. Așa. Și acum lăsăm să fiarbă. Mă uitam unde e capacul. Aici. Da, haideți noi să tăiem acum varza. Mai scot. Asta a fost varză faină. Am luat-o din piață. Dar cred că de vreo 2 săptămâni și uitați ce de mult o stat. Îmi place și ciorba de varză dulce. Eu nu tai măruntă, v-am mai zis, la varza proaspătă nu tai măruntă, că ea... La salată, da, dar la mâncare nu. Că ea se... Și nu-mi place să nu rămână nimic așa. Ați văzut că mi-am pus gogonelele ieri. Acum am mai să-mi pun castraveții la butoi. Nu știu dacă mai pun la borcane, dar o să pun la butoi. Numai să-mi cumpăr. Dacă nu-mi găsesc până duminică, duminică mă duc la piață, la noi, la Lovrin, că acolo găsești toate modele. Are o vecină aici, dar sunt cam mari. Nu vreau chiar așa mari. Mi-mi place din aia mai mărunți, dar chiar dacă dau 1 leu mai mult. Dar să știu că îs fain. Am zis varză, cred că jumate pun. Nu pun mai multă. Așa. Pun eu de foarte puțină sare, pun pe ea, că nu are ce să moaie, că ea e moale. Când era copii și făcea mama varză, maică mea, asta să mâncăm, cotorul ăsta. Ne plăcea de la varză. Puneam sare pe el și... Asta o las. Așa. Suficientă. Haideți după ce oasele o fiat, pentru că să aduc o roșie, 2, că tai când pun varza.
Nu se merită să pui în grădină cu 2,50 lei sau 3 lei am luat din piață. Ce știți că varza face fluturi și... Ok, haideți că revin. Haideți, dragile mele, să vă arăt că carnea mea e aproape fiartă. Hai că vreau să dau guzămut aici, mai aproape. Că mi-a fost ocupată ragazul și de-aia am mutat-o aici. Așa. Uitați ce fain e. Și acum punem varza, că varza, ce? Într-un sfert de oră e gata. Așa. Eu acum am aici roșii, le-am decojit și o să le tai așa mărunt. Nu mărunt. Așa mai pântre ele. Știți că am tocătorul, dar nu-mi place să tot îl scot. Atâta pentru ce? Pentru un pic de... două roșii ca să scot. Așa când fac mai mult, da. Atunci da, așa. Așa. Acum punem și fierbem în continuare. Apă nu mai pun, numai ce o să lase roșiile și varza. Apă nu mai pun. Și condimente o să pun eu după. Varza se simte, asta, carnea se simte că e aproape gata. Așa. Și acum lăsăm să se moaie, să vedeți ce fain să face. Și cred că fac mămăligă. Lângă mâncarea asta delicioasă, mereu mămăligă. O să revin. Fetelor, haideți să vă arăt, varza mea este gata. Uitați ce fain a ieșit. Eu am pus acum mărar verde pe ea. Numai trebuie să gust un pic, să văd dacă mai trebuie sare. Vai, sare nu mai trebuie. Are un gust fenomenal. Nu mai trebuie nimic. O să vă fac eu prezentarea. Am și oprit focul. Și uitați, prieteni, așa arată varza mea. A ieșit o bunătate. Deci nu puteți să vă dați seama cât de bună. Cu șoric mai multă carne decât varză. Și cu mămăligă. Și ardei iute. Cine dorește poate să pună și smântână. E o bunătate. Vă mulțumim, sper să încercați și rețeta asta, că acum e timpul, sezonul verzei. O zi minunată vă dorim! Bye, bye!